Încă de când au apărut statele române în secolul XIV, destinul țărilor române a fost să fie cuprinse între diferite mari puteri, imperii. Practic, cea mai mare parte a istoriei României s-a desfășurat între imperii. De-al minteri, situația asta e destul de similară cu cea a Ucrainei, pentru că și Ucraina era prinsă între regatul polono-lituanian, Hoarda de Aur și puterea moscovită. La fel, țările române în secolul XIV erau cuprinse între Ungaria, Polonia, Imperiul Otoman. Mai târziu, marile puteri s-au schimbat. Din secolul XVIII încolo sunt Rusia, Austria și Imperiul Otoman. Și până în secolul XX, România practic a fost determinată de rivalitatea dintre imperii. Foarte importantă, evident, comună României și Ucrainei este rivalitatea dintre Rusia și Turcia. Practic, războaiele ruso-turce domină mare parte din istoria României și a Ucrainei. Primele conflicte dintre Turcia și Rusia au avut ca miză Ucraina, încă din secolul XVI și mai cu seamă XVII, iar țările române au fost miza conflictelor dintre Imperiul Otoman și Imperiul Țarist în secolul XVIII și în secolul XIX. Practic, secolele XVIII-XIX ale istoriei țărilor române este marcată de războaie între Rusia și Turcia. Dacă le numărăm bine, avem peste 10 asemenea războaie între Rusia și Turcia, 12. Acum depinde dacă mai socotim și războiul din Crimea ca fiind parte din războaiele ruso-turce, deci în orice caz 10-12 războaie pe tot parcursul celor două secole. Și cu două excepții, puterea învingătoare a fost mereu Imperiul Țarist, a fost mai puternic decât Imperiul Otoman. Nu fac evident istoria tuturor acestor conflicte, dar e importantă logica generală care guvernează istoria țărilor române în aceste secole, și anume rivalitatea, în primul rând, între Imperiul Rus și Imperiul Otoman, cu această serie foarte lungă de războaie, dar pe de altă parte, evident, este și prezența Imperiului Austriac. De-al minteri, Ucraina a fost și ea împărțită între Imperiul Țarist și Imperiul Austriac, după ce Imperiul Austriac a preluat o parte din Polonia în 1793 și apoi în 1795. Rivalitatea asta dintre cele trei imperii, sigur că a sfâșiat țările române, dar pe de altă parte a creat și o anumită emulație. De pildă, în Transilvania se dezvoltă așa numita școală ardeleană, sub oblăduirea Bisericii greco-catolice. În țările române, de dincoace de Carpați, adică în Moldova și în Muntenia, influența culturală grecească a fost foarte bogată și foarte fecundă. De asemenea, există un fel de dialog religios profund între țările române și țările slave sau Muntele Athos în Grecia. Amintesc că Paisie Velicicovski era ucrainean de origine și a trăit cea mai mare parte din viața lui la mănăstirea Neamț. Această rivalitate între imperii a condus până la urmă, în secolul XIX, la renașterea conștiinței naționale române sau apariția unei conștiințe naționale române, marcate prin o revoltă în 1821 legată de războiul de eliberare al grecilor, care va duce până la urmă la independența Greciei, dar există și un episod românesc în 1821, dar mult mai important, 1848 și mai cu seamă 1859, prima unire între Moldova și Muntenia, care a fost făcută
posibilă de războiul din Crimea, război ruso-turc, care s-a transformat într-un război mult mai amplu în care Franța și Marea Britanie erau aliate cu Imperiul Otoman. Și grație războiului din Crimea, grație Congresului de Pace de la Paris din 1856, Muntenia și Valahia s-au unit cu adevărat pentru prima dată în 1859. Iată cum o parte din Ucraina, disputată și acum ocupată de Rusia din 2014, a avut un rol extraordinar pentru țările române și pentru destinul istoric al României.